Dacă discutăm despre depresie, trebuie să știm că depresia este una dintre cele mai importante cauze de invaliditate, respectiv afectează așa de mult calitatea vieții, încât persoana respectivă ajunge să nu mai poată să funcționeze. Iar depresia se manifestă ușor diferit în funcție de categoria de vârstă. Rare ori vom avea un copil care să prezinte sau să expună acea simptomatologie cu care noi suntem obișnuiți în viața de adulți. În funcție de vârsta copilului, simptomele pot să fie diferite. Astfel, chiar și la copiii mici, și aici mă gândesc la copiii preșcolari, pot să apară elemente sugestive pentru depresie, doar că la această categorie de vârstă vom vedea modificări ale apetitului, lipsa chefului de joacă, modificarea activităților zilnice, tulburări de somn, scădere în greutate datorită lipsei apetitului, scăderea elanului vital, iritabilitate, uneori toleranță mai scăzută la frustrare. Și când pot să apară astfel de fenomene, la ce categorie de copii preșcolari, la copiii care suferă care sunt expuși diversilor factori de stres, cum ar fi abandonul, separarea de mamă, separarea de persoana principală, de atașament. În aceste cazuri putem să întâlnim astfel de simptome. Apoi, la copilul de vârstă școlară vom identifica foarte des simptome somatice, dureri de burtă, grețuri, vărsături, la fel pierderea apetitului, asociat cu diversi factori psihotraumatizanți. Copilul de vârstă școlară deja poate să spună că este trist, că este supărat de cele mai multe ori. De asemenea, și aici apare iritabilitatea. De foarte multe ori la copiii de vârstă școlară și la pubertate și la adolescență, părinții vin și reclamă iritabilitatea. Spun că principalul simptom este iritabilitatea, este un copil agitat, nervos, nu stă locului și acest simptom, iritabilitatea și uneori agresivitatea, poate să mascheze de fapt o suferință emoțională și în spate se poate afla de fapt o tulburare depresivă. La adolescență deja, adolescentul deja spune că este trist, că este supărat, de foarte multe ori spune că este plictisit și vedem că nu-și găsește activități care să-l mulțumească. Din această cauză, deseori poate să intre în alte activități care să-i aducă plăcere și aici ne gândim la jocurile video care te recompensează așa imediat și care îți cresc un pic nivelul de entuziasm, de arousal, și chiar și la aderența la grupuri cu alți adolescenți și riscul pentru abuz de substanțe, abuz de tutun sau abuz de alcool. Și, bineînțeles, comportamentele de tip auto-vătămător care pot să fie frecvent întâlnite la această categorie de vârstă. Motiv pentru care cred că noi trebuie să fim foarte atenți ca și părinți, profesori, profesioniști și la ce se află în spatele unor simptome. De multe ori o suferință emoțională, cum spuneam, se poate manifesta prin altceva, prin agresivitate și să ne sugereze, să ne ducă gândul la o tulburare de comportament. Întotdeauna trebuie să fim atenți și să avem informații de la copil și adolescent, de la familie și din școală, în măsura în care este posibil să colaborăm cu toate. Avem nevoie de informații din toate mediile de viață în care copilul sau adolescentul își desfășoară activitatea. În primul rând, să fie foarte atenți la ceea ce se întâmplă cu copilul. Noi, ca și părinți, de foarte multe ori ne axăm pe îngrijirea fizică a copilului, că asta primează, sau pe performanța lui cognitivă. Suntem așa foarte ocupați în iureșul ăsta al vieții și de foarte multe ori nu vedem ce eforturi face copilul nostru ca să aibă o performanță cognitivă pe care noi o solicităm sau ca să gestioneze diverse situații cu care se întâlnește în viața de zi cu zi. De asta
eu consider că trebuie în primul rând să ascultăm copiii și să ne arătăm disponibilitate. Dacă de la vârstă mică nu povestim cu copilul, nu îl încurajăm să-și identifice el emoțiile, să identifice emoțiile celorlalți, și suntem așa într-o permanentă alergătură de a ne îndeplini task-urile zilnice, nu avem timp, nu acordăm suficient timp acestor aspecte, atunci copilul nu o să vină de la sine să ne povestească dintr-o dată la adolescență toate necazurile vieții. Noi trebuie să construim relația asta cu copilul încă de la vârstă mică, să fim de partea lui, să-i luăm apărarea, să nu-l umilim în public sau să ascultăm întotdeauna varianta lui și să îl încurajăm să ne povestească. Chiar povestindu-i de lucrurile care ni se întâmplă nouă. Poate venim uneori de la muncă obosiți și foarte stresați și suntem noi la rândul nostru irascibili și iritabili și nu avem timp sau nu avem dispoziția necesară să ascultăm, putem să-i spunem, uite, în momentul acesta nu sunt foarte bine, sunt puțin mai supărată, discutăm despre asta mai târziu și astfel copilul înțelege ce se întâmplă cu mine și va ajunge și el să poată să înțeleagă ce se întâmplă cu el și să vadă că suntem disponibili chiar dacă avem 10.000 de task-uri de făcut. În primul rând o identifică. Noi, în general, suntem educați să ne ascundem emoțiile. Suntem de mici crescuți cu ideea asta că nu este în regulă să ne exprimăm emoțiile, nu știm că băieții nu au voie să plângă, de exemplu. Și suntem așa suntem încurajați, poate pe model cultural. Dar exprimarea emoțiilor este primul pas sau identificarea propriei emoții este primul pas pentru a reuși să o gestionezi ulterior. Adică dacă tu încă nu știi dacă ești trist sau dacă ești prea vesel sau dacă ai o frică și nu poți să o numești și nu poți să o identifici și nici cel de lângă tine nu reușește să te ajute să o identifici, atunci tu nici nu poți să o gestionezi pentru că nu dezvolți mecanismele necesare pentru acest lucru. Este foarte important, în primul rând, pentru că începem să vorbim mai mult despre sănătate mentală, care este un concept foarte larg și care nu include doar existența unei tulburări psihice, ci dimpotrivă vizează dezvoltarea unor abilități, a unor competențe care să ne ajute să prevenim dezvoltarea anumitor tulburări de sănătate mentală. Este foarte important să vorbim despre aceste lucruri, să identificăm și să lucrăm împreună cumva, adică toți cei care avem de-a face cu dezvoltarea unui copil de la părinte, care este elementul principal, ulterior medic de familie, grădiniță, școală, toți profesioniștii care interferează de-a lungul dezvoltării cu un copil, pot să lucreze împreună astfel încât să identificăm din timp. Pentru că întotdeauna când identificăm din timp anumite dificultăți, nu mai ajungem în stadiul în care să trebuiască să tratăm. Noi deja putem să prevenim. Și atunci, sper ca acest program să își atingă acest obiectiv de a identifica micile dificultăți emoționale, astfel încât acestea să nu se dezvolte și să nu ajungem doar să intervenim într-un moment în care deja e nevoie de intervenție psihiatrică sau de intervenție terțiară. Ca răspuns la aceste nevoi, Guvernul României derulează Programul Național de Suport destinat copiilor în contextul pandemiei de COVID-19 din grijă pentru copii. Programul se adresează copiilor, părinților și specialiștilor. Măsurile vizează suportul psihoemoțional și creșterea siguranței pentru copii.